Ce este indicele Crypto Fear and Greed? Indicele Crypto Fear and Greed generează o singură valoare între 1 și 100. Dacă valoarea este egală cu 1, înseamnă că piața activelor digitale va scădea, deoarece oamenii se confruntă cu o frică severă și își vând activele digitale. Pe de altă parte, un număr mai mare înseamnă că piața va suferi o corecție, iar oamenii se confruntă cu o lăcomie excesivă, cumpărând mai multe active. Deci, cum funcționează indicele Crypto Fear and Greed? Frica extremă apare atunci când valoarea indicelui se află între 0 și 24. Orice valoare între 24 și 49 reprezintă frică, în timp ce 50 reprezintă neutralitate pe piață. Lăcomia apare atunci când valoarea indicelui se situează între 51 și 74, iar dacă valoarea crește peste 74, aceasta reprezintă lăcomie extremă. Sentimentul conduce piața criptomonedelor. Pe măsură ce piața crește, oamenii devin lacomi, ceea ce duce la FOMO, frica de a pierde. De asemenea, atunci când oamenii văd numere roșii, de obicei își vând monedele impulsiv. Cum se calculează indicele Crypto Fear and Greed? Pentru a determina cât de multă lăcomie există pe piață, se calculează volumul căutărilor. De exemplu, un volum mare de căutări legate de Bitcoin înseamnă un grad ridicat de lăcomie în rândul investitorilor. Acest factor reprezintă 10% din valoarea indicelui. Din punct de vedere istoric, creșterea căutărilor Google specifice Bitcoin a fost asociată cu o volatilitate extremă pe piața activelor digitale. Pentru a calcula cifrele zilnice, indicele Fear and Greed ia în considerare câțiva alți factori, cum ar fi sondajele, care reprezintă 15% din valoarea indicelui. Sondajele cu peste 2000 de participanți cresc valoarea indicelui, sugerând prezența investitorilor lacomi. Echilibrul pieței se referă la capacitatea pieței de a menține o tendință de preț pe termen lung și reprezintă 25% din valoarea indicelui. Dominația examinează dominația Bitcoin pe piața criptomonedelor. De exemplu, cu cât dominația Bitcoin este mai mare, cu atât există mai puține criptomonede alternative. Cu toate acestea, scăderea dominației Bitcoin indică o creștere a lăcomiei, care reprezintă 10% din indice. Rețelele sociale au o influență de 15% asupra indicelui, deoarece ne ocupă o bună parte din timp. Hashtagurile, implicarea, subiectele de discuție etc. sunt toate luate în considerare. Volatilitatea pieței reprezintă 25% din valoarea indicelui. Aceasta examinează prețul actual al unei criptomonede, cum ar fi prețul Bitcoin, și îl compară cu mișcările recente ale prețurilor din ultimele 30-90 de zile pentru a determina cât de volatilă este piața. În indice, volatilitatea ridicată este folosită ca indicator al fricii. Cum să tranzacționezi folosind indicele Crypto Fear and Greed? Indicele Crypto Fear and Greed este folosit mai mult ca un indicator zilnic decât ca un instrument pentru tranzacționare pe termen lung. Utilizarea indicelui ca indicator de tendință vă va ajuta să investiți în criptomonede în mod inteligent. De exemplu, atunci când valoarea indicelui este scăzută, poate însemna că prețul unei criptomonede va crește și puteți decide dacă doriți să cumpărați, păstrați sau să vindeți. Un preț în creștere înseamnă, de obicei, că acum este un moment bun pentru a vinde. Atunci când valoarea indicelui este mare, poate indica faptul că prețul criptomonedei va scădea în curând și va reprezenta un moment bun pentru a cumpăra. Pe măsură ce indicele se deplasează în zona de anxietate acută, tinde să se inverseze. Acesta este punctul în care frica se transformă în primele indicii de o trecere în zona de lăcomie extremă. Indicele Crypto Fear and Greed ajută la urmărirea schimbărilor în sentimentul pieței. De exemplu, volatilitatea ridicată a pieței vă poate oferi șansa de a intra sau de a ieși înaintea altor participanți la piață. Indicele nu este util în cazul unei analize pe termen lung. Indicele Crypto Fear and Greed oferă informații fiabile despre prețul viitor al criptomonedelor. Pentru un investitor pe termen lung care se bazează pe indicele Crypto Fear and Greed, probabil că va rata o creștere majoră a prețurilor. Pe de altă parte, indicele este un instrument valoros pentru un day trader.
Pentru un investitor care se bazează pe analiza fundamentală și dorește să utilizeze indicele Crypto Fear and Greed, atunci s-ar putea să-și piardă banii, deoarece indicele este potrivit pentru traderii care se bazează pe analiza tehnică. Deși indicele Crypto Fear and Greed oferă informații despre starea pieței activelor digitale la un moment dat, traderii și investitorii individuali ar trebui să înțeleagă instrumentele potrivite pentru obiectivele lor de investiții. Avantajele indicelui Crypto Fear and Greed. Deși numele indicelui poate suna ciudat la început, este destul de logic. Majoritatea investițiilor și vânzărilor sunt conduse în primul rând de lăcomie sau frică. Unul dintre principalele avantaje ale indicelui Crypto Fear and Greed este că rezumă sentimentul pieței. Înțelegerea stării pieței activelor digitale, cum ar fi dacă aceasta este supravândută sau supracumpărată, poate fi esențială pentru traderii de criptomonede. Aurul, argintul, petrolul și multe alte mărfuri folosesc indici similari. Prin urmare, se poate stabili o oarecare corelație între piața criptomonedelor și piața acestor resurse finite. Acesta este un avantaj valoros, în primul rând datorită faptului că piața criptomonedelor duce lipsa unui analog atunci când vine vorba de înțelegerea performanței sale. Dezavantajele indicelui Crypto Fear and Greed. Principalul dezavantaj al acestui indice este că nu prezintă un singur adevăr. În schimb, încearcă să compileze datele disponibile într-un indice care are sens la un anumit moment în timp. Aceasta înseamnă, de exemplu, că frica nu corespunde unui moment excelent pentru a cumpăra. În același mod, lăcomia nu înseamnă automat că investitorii ar trebui să vândă. În cele din urmă, indicele încearcă pur și simplu să compileze informațiile disponibile într-un grafic sensibil. Merită menționat faptul că acest tip de indice poate fi greu de înțeles pentru unii. În același timp, nu surprinde toate tipurile disponibile de frică sau lăcomie. Există multe tipuri de frică, un exemplu este FOMO, care poate fi o formă puternică de frică și poate stimula o acțiune. Un sfat bun este să înțelegeți că frica extremă semnifică supravânzare, iar lăcomia semnifică supracumpărare. Cum să echilibrezi lăcomia și frica pentru a deveni un trader de succes? Modificările de preț sunt mai pronunțate în tranzacțiile mai mari, făcând aceste tranzacții stresante. Prin urmare, este crucial să reduceți dimensiunea tranzacției pentru a vă echilibra emoțiile și deciziile de tranzacționare. A avea un plan de tranzacționare clar este calea spre a deveni un trader de succes. Fără un plan bine pus la punct, riscați să vă pierdeți toți banii. Este esențial să analizați activitățile de tranzacționare înregistrate pentru a identifica greșelile. Dacă vreți să deveniți trader de succes, lăsați-vă emoțiile deoparte atunci când tranzacționați. De asemenea, puteți citi rapoarte publicate de surse credibile, cum ar fi Coinbase, pentru a vă îmbunătăți cunoștințele despre piață. De exemplu, Coinbase trimite din când în când alerte despre scăderi sau creșteri de preț, ceea ce vă pot ajuta în deciziile de investiție.